Aici este puterea acestei arme a Statelor Unite, pe care Joe Biden o va folosi curând pentru a ataca Rusia. Această armă se numește Dragonfire și folosește o tehnologie incredibil de nouă, care amenință arsenalul tuturor celorlalte țări. Dragonfire a fost creat ca rezultat al implementării noului program de apărare militară a Statelor Unite, evaluat la 40 de milioane de dolari. Această armă folosește lasere puternice. Cel mai incredibil este că poate viza orice tip de țintă, cu o precizie perfectă, la kilometri distanță. În plus față de precizia sa extremă, Dragonfire poate penetra pereții țintelor sale pentru a le face să explodeze. Iar datorită acestei arme, Statele Unite vor economisi o sumă imensă de bani. Fiecare foc costă mai puțin de 12 euro, ceea ce este ridicol în comparație cu rachetele actuale. Dacă Statele Unite ar decide să tragă o singură rachetă Patriot, ar costa între 3 și 4 milioane de dolari. Fii pregătit să vezi această armă peste tot în timpul următorului război mondial. Dacă nu ai văzut niciodată ce se întâmplă când această armă trage cu puterea sa maximă și vrei să vezi, apasă aici.